Bună
Dacă vă dați bine seama, sărbătorile de iarnă se asociază cu fața părintească, se asociază cu acele colinde pe care le-am învățat pe cultorul bucurilor și probabil că vă amintiți de acele seri care vin la mers cu ușorul, cu cheama, alergați în primul rând pe la vecini, pe la rudele mai apropiate, ca să le urați multă sănătate și viață lungă. Ca să vă amintiți de acele clipe frumoase, să facem o privire în trecut, vă amintiți de acele clipe frumoase de neuitat, vintecior să corigeze, viață lungă să ureze, la mulți ani tuturor și o vatră de dor. Ne vin colindătorii!
rău ce multe bate să vă aducă sănătate, să vă aducă ce doriți, mulți ani și toți fericiți. Rog să vă ajutați voi satul, că doar el vede mandatul. Și la legile locale veți avea procent mai mare. Iar acum, cu nerăbdare și cu atâtă răsuflare, de pe râul Gălbinița, vă salută Săruța!
în aceste zile ne preocupă foarte multe întrebări, dar se mai stați-vă cu Moș Crăciun, nu vorbesc eu. Stimați colegi, pe lângă toate zilele, acum în ajunul sărbătorilor, vă simt pe toți și știu că vă gândiți alături de cei dragi să petreceți alături aceste sărbători. Vă gândiți alături de cine să petreceți sărbătorile, aceste clipe de neuitat, adică lângă cele mai scumpe, lângă cele mai dragi ființe. Dar ce avem mai scump decât copiii? Ce avem mai scump decât părinții? De aceea vă rog să vă faceți timp pentru a fi alături de părinți la aceste sărbători. Cât mai suntem, cât mai sunt, mângâiați-i pe părinți. Fiindcă noi nu avem timp când sunt părinții. Dar când avem timp, nu mai sunt părinții. De aceea îmi permiteți să vă citesc o poezie care ne îndeamnă pe toți să ne găsim timp pentru cele mai frumoase clipe, pentru cele mai frumoase lucruri. În trecerea grăbită, prin lume către veci, fă-ți timp măcar o clipă să vezi pe unde treci. Fă-ți timp să vezi durerea și lacrima arzând. Fă-ți timp cu multă blândă să te treci trecând. Fă-ți timp pentru adevărul și adânciri în vis. Fă-ți timp pentru cântare cu sufletul deschis. Fă-ți timp să vezi pădurea, să asculți lângă izvor. Fă-ți timp să auzi ce spune o floare de popor. Fă-ți timp să aștepți din urmă când mergi cu slăbănoci. Fă-ți timp pe un munte seara când stai ca să te rogi. Fă-ți timp să stai cu mama, cu tata, cu cei bătrâni. Fă-ți timp de o vorbă bună și o coadă pentru câini. Fă-ți timp să stai aproape de cei iubiți, voios. Fă-ți timp să fii acasă în slujba lui Hristos. Stimați colegi, fericite, vă doresc să fiți mereu în grija lui Dumnezeu. Vă doresc să se țină de dumneavoastră norocul și sfânta, precum soarele în deșerția sa între nouri. Vă doresc ca la viitor să vă fie ninsă numai de flori dalbe, dalbe și numai dalbe. Vă doresc ca sărbători să fiți mereu așteptați de părinți, cum am zis mai sus, de prieteni, precum tot așteptăm cel mai frumos anotimp primăvara, să vă fie sufletul frumos precum este vara și mult mai bogați să fim cum este cel mai bogat anotimp toamna. Vă doresc în continuare sărbători fericite, viața să vă fie numai bucurie, Sfânta Sărbătoare numai înălțare, la anul și la mulți ani. Copiii atunci când ne spun că iată anul se învăiește, atunci când ne spun Crăciun fericit, chiar și îngerii sunt.